Salutare și bine am găsit la primul episod pe acest canal. Pe acest canal va fi gaming plus vloguri ocazional. Ce să vă mai zic? Mă numesc Gimiga Mihnea, am 11 ani. Va fi mai mult gaming, mai mult, sper să am și timp. Mamă, ce m-am speriat. Un episod la săptămână sigur va apărea, adică unul, nu, sau unul pe zi, unul la săptămână, cam așa. Sau două pe zi, bine, în vacanță cred că voi face 2-3 pe zi, dar când începe școala, 1, 2 și cam atât, pentru că nu, vă dați seama, e școala, am trecut și a 5-a, am mai mult de învățat, e de viața mea. Ce să facem? Asta e viața mea. Viață, mai bine puteam să renunț și eu la școală. Nu puteam, domne. De ce, domne, m-ai trimis la școală? Că știi doar că-s repetent. Puii mei nu-s repetent, dar am zis așa. Mamă, ce prostă. Bun. Ce să vă mai zic? Cam v-am zis tot, aproape tot. Hai, du-te, mă. Du-te, morți, mă. Ei, du-te, morți. Caundele vieții mele. Bine. Bine așa, bine, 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 da. Bine, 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 bă, bine, bine, bine. Bun. Încă nu mi-am pus poză. Adică mi-am pus poză pe canal, o poză cu Illuminati, dar am pus-o la întâmplare și eu acolo că mi-era silă să pun alta și nu aveam alta. În primul rând și în al doilea rând și în al patrulea rând. În al 17-lea rând, așa. Ce să vă mai... Adică stai că nu mai știu ce să vă mai zic, că cam v-am zis tot. Acum să vă zic ce jocuri voi face. Voi face, nu GTA 5, eram zic GTA 5, am și GTA 5 online și GTA, da, ce prost. Am GTA 5, dar nu voi face, poate voi face GTA 6 când va apărea. Sau nu știu ce să fac, dar eu pentru început vreau să fac niște Roblox, vloguri, vloguri vreau să fac, multe vloguri, vreau să am. Cred că voi face 2 canale, nu știu, deci nu știu, să mă ierte Dumnezeu, dacă nu știu, îmi fac 10 canale, deci nu știu ce să fac. Canalul acesta va fi pentru început, adică dacă o să am 300 de abonați, dacă o să am zis așa, când îi vedeam pe YouTuber aia cu, uite, YouTuberii ăștia mai mari, așa, 500.000, hai de viața mea, și aveau 2 ani de când filmau, deci eu am zis că ajung și eu la 2 abonați, naiba. O să ajung la 4-5 abonați de la prietenii mei, atât o să am abonați. În rest, da, acum am un singur abonat, care nu sunt eu, pentru că nu am cum să fiu eu, pentru că da. Da. Genial. Și cam atât am avut de zis, mai jucăm puțin. Așa, am uitat să vă mai zic ceva logic, că eu mereu să vă zic câte ceva. Voi face și cu... Băi, dar... What the fuck? Voi face și cu prietenii mei. Roblox, v-am zis, acum să-mi ziceți ce vreți să fac pe Roblox, Tycoon-uri. Nu știu, ziceți-mi că eu sunt la început, habar n-am. Și
O să mă mai rog de oameni să-mi facă și mie câte o promovare, că-s naiba, îți rup de viață. Vreau să am și eu să... Dar dacă o să mă vedeți, nu o să fie episoade în fiecare zi. Sau asta vă mai povestit. Deci la săptămână un episod sigur va fi. Sigur, asta e sigur 100%. Acum în fiecare zi problema. Că 100% pe săptămână va apărea câte video. 1 sau nu știu să fac la numai nu înțeleg, nici eu nu știu ce voi face. Deci nici eu. Habar am ce să fac, deci nici nu am zis că îmi fac un canal de YouTube, am zis că e așa de ușor, dar nu e așa de ușor. Deci, cred că am 10 filmări, dar care niciuna nu a fost bună, pentru că ori mi se mișca într-un lag infernal, ori bălbâiam, bine, și acum mă bălbâi, dar nu am ce să fac pentru că nu mai încep încă o dată pentru că m-am săturat și nu mai am niciun chef să mai încep încă o filmare. Deci am lăsat-o pe asta, o să fac pe asta, cum o fi, asta e viața, nu-i problema mea, deci asta e. Deci eu nu mai schimb, atât vă zic. Deci dacă o să fie proastă, bună, nu mă interesează pentru că eu nu mai schimb în viața vieților mele. Hai, du-te, drept. Hai, fidează, mă, intră mine pe râs. Intră mine. Că l-a vrut să mă fideze, dar până mă fida el, muream. Bun, mai jucăm o rundă și cred că încheiem. Fui de viața mea, mai am vreo 2 episoade de randat și de pus pe YouTube, în fine, așa. Alta pe YouTube, măi, YouTuberule. Ia-zi, ce faci, te-ai apucat și tu de YouTube? Mă, nebunule, mă, nebunule. Voi face și seria de mitosis, dar mai rar, pentru că totuși, nu e serie așa de populară. Deci o să fac rar mitosisul. Pentru că, da, ce probleme așteptăm. Bun, hai de mori. Poate îmi dă și mie pixela. Poate dracu. Da. Acesta a fost episodul de azi. Mulțumesc pentru vizionare. Pa, pa.